Salutare toată lumea, eu sunt Fox și astăzi vă fac un nou video de Five Nights at Freddy's. Haideți să dăm continue night to 12 AM. Și da, noaptea a doua. Să mor tu. Oh, fuck. Cred că se aude bine. Interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often. I've heard he becomes on more active in the dark, though. So, hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door light. There are blind spots in your camera view, and those blind spots have to be right outside your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react. Not that you would be in danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon. Nu cred că e bine că se deschide ușor Pirate Cove-ul. Măcar nu râde încă Freddy. Cica, fă-mi te rog și mie o prăjitură. Fă-te 6, fă-te 6, fă-te 6. Fă-te 6, te rog, te rog, te rog, te... Fă-te 6.
Da. Bă, măcar am prins un easter egg. Game over. Na. Nu pot să cred așa ceva. Scuzați-mi ceva în gâci. Am mocus de la îngăcii. E foarte enervant. Bun. Văd că deja se mișcă ăștia din prima secundă. O să încerc să trec câte o noapte. Sigur că l-am enervat. Salut! Bun. O să încerc să dau câte doar 10% pe oră. Fucking piece of shit! Live easter egg-uri dau într-un episod. What the fuck? Bă, stai că eu am un easter egg aici, dacă îl prind și pe ăsta. Doamne, deci două easter egg-uri în acel... Fuck you, dude. Christ. Nu mă uita la Pirate Cove. Încerc să țin camera pe ăștia cât mai mult. Fuck you, bitch. Fuck. Off the road. Cred că se supără că țin camera pe el, știi? Lumea așa se trece noaptea asta. Ok, bro, bitch. Mai am făcut un loc la Pirate Cove. Nu va ține la infinit. Îmi doresc uneori să am lumini în jocul ăsta. Că nu-mi dau seama unde e. Fuck you, bro. Da. Nu pot. Ca la medicamente, dar nu pot acum. Bă, pleacă-mă de acolo. Te rog. Fucking Bonnie, get the fuck out. Fuck off, you. Fuck you, Kodak. Fuck you, bro, bitch. Lasă-mă în pace. Fă-te 6, naibii!
Bing bong, bing bong. Am terminat, lume. Cam asta pentru episodul de azi. O să încerc să trec noaptea asta off camera și ne vedem data viitoare. La revedere!